Ceahlăul Piatra Neamț va juca sâmbătă de la ora 11 pe teren propriu împotriva formației Farul Constanța, o nouă partidă în Liga Secundă care contează pentru etapa a treia. Pietrenii vin după o victorie în Cupa României obținută împotriva echipei de Liga a treia Rapid Suceava cu 2-1, în timp ce constanțenii aflați în pragul desființării în această vară au remizat săptămâna trecută 1-1 acasă cu FC Botoșani. În vedere și condițiile care sunt vis-a-vis de infrastructură, teren, sunt sigur că fiecare formație, când va vedea terenul bun, va avea poftă de joc. Noi am discutat săptămâna asta cu băieții că, indiferent de locul din clasament, nu există echipe slabe. Sunt echipe ambițioase, motivate în fel și chip. Eu spun că ne așteaptă un joc destul de dificil, având în vedere că Farul, cu o echipă de altfel de tradiție, are jucători, chiar dacă nu sunt pregătiți la un nivel corespunzător, jucători cu experiență care au jucat mulți ani în divizia. Pentru partida de sâmbătă, fundașul Florin Nohaie este indisponibil și va sta o lună departe de gazon. Da, s-a accidentat, are ceva la ligament, cred că va sta o lună. Pe lângă Nohaie, un alt fundaș este incert. Este vorba de Gheorghiță, în timp ce vârful de atac Andrei Hurdube a plecat la Constanța. Marin Barbu spune că el nu putea să joace decât cu acordul special al medicului din cauza unei afecțiuni hepatice și că nu cunoaște care este destinația finală a lui Hurdubei. El are și niște probleme de sănătate vis-a-vis de un virus hepatic, care nu are voie să joace decât cu acordul medicului. Dintre jucătorii testați în ultima perioadă de Ceahlău, niciunul nu a fost reținut în lot.